ne spuneți și dumneavoastră câteva cuvinte magice acum la inaugurarea târgului. Vă rugăm mult! Vă mulțumim de tuturor și în primul rând vreau să vă spun bună seara copii, cum vă simțiți? Ha? Cum? Sperăm că magia sărbătorilor din iarnă să vină în fiecare casă. Să fie pace, să fie bunăstare, să fie înțelegere, să fie siguranță în ziua de mâine. 6 5 4 3 2 și 1 Să se aprindă luminile pe pomul de Crăciun! Iar noi să ne bucurăm de magia sărbătorilor de iarnă! S-au aprins luminițele! Haideți să ne bucurăm împreună! Domnule primar, vă rog să vă bucurați împreună cu noi și cu copiii, să vă prindeți în horă! Dragii, bratul ca un neam, noi cântăm, el Dă din